Bună, Ioan, vă salută din nou. În acest videoclip o să vă prezint și o să fac un mic test cu un polizor de la Metabo. Acesta este modelul 850W, 125 diametru discului. El vine cu protecție la repornire, durație variabilă, în sarcină, are un sistem de menținere a puterii în sarcină și pornire lină. L-am ales între Bosch și, Metabo, am ales Metabo pentru că are un corp foarte subțire și se poate ține bine în mână. Cutia are piuliți, cheia pentru piulițe, nu o să o folosesc, mânerul și cărțile cu instrucțiuni. El are o greutate fără cablu. Cu mâner 1768 de grame, 1769 de grame, aproximativ acum. Cablul are 2,30 m, l-am măsurat așa rapid, nu l-am măsurat la milimetru. Vine cu o piuliță normală, dar eu am luat-o de la Fine. Și pe Fine o să montez, asta este nouă și pe Makita am tot piulița din asta. O să fac un mic test. O să tai o bucată de fier striat. Piulița asta dispare. Protecția vine cu un șurub care se strânge pe unealtă, cu o șurubelniță. Nu este o protecție cu o clemă rapidă sau cu o clemă care se apasă și se modifică. Se reglează manual, un pic mai greu decât la celelalte polizoare. Am montat și discul și mânerul. O să fac un test pentru protecția la repornire, probabil sigur ați mai văzut. Eu fac acest videoclip pentru cei care nu știu sau nu știu să folosească un polizor sau vor să-și cumpere un Metabo, de exemplu, sau un polizor mic. Eu recomand polizoare din astea de marcă, că e Bosch, că e Makita, că e Metabo, decât să dați 120-30 de lei pe un polizor ieftin și să vă lase să iasă fum când nu vă așteptați, mai bine dați niște bani în plus și cumpărați o sculă din asta care este totuși profesională, dar nu o să tăiem tancuri cu el. Eu o să tai bucata asta de fier gros, atât, dar nu știu când o să mai tai. Eu o să tai de obicei din astea cu el. Mici, nu sunt foarte groase, dar ăsta are puterea pe jumătate cât o are Fine-ul. Deci sunt și mai mari, de 1900. Deci o să fac un test cu protecția la repornire. Am scos din priză. Priza asta îmi face figuri, trebuie să o schimb. Da. Îmi place că are pornire lină. Nu uitați de siguranțe.
sistemele de siguranță, de protecție. Eu am vizieră, în cazul ăsta nu o să port mânușă, că nu o să fac numai o tăietură sau două, să vedeți cum taie acest mic polizor. Este un polizor mic, nu este foarte puternic, dar este ușor de manevrat, pentru că el este ușor și în cartea tehnică scrie că are 1,9 kg, probabil cu tot cu cablu. Destul de repede a tăiat, că o să vă arăt ce diametru are asta. Pe variatorul de turații pot să prelucrez diverse materiale cu el. Să mai fac o tăietură mică și gata. Să iau un metru, să vedeți ce diametru a avut. Aproximativ, trebuie să vedeți, se vede. Bun, Johan vă salută. Vă mulțumesc în primul rând că ați urmărit acest videoclip. După cum știți, eu fac diverse lucrări, prezint și scule din când în când. Ăsta e polizorul de la Metabo. Un polizor mic, dar pentru lucrări ușoare. Și pentru lucrări ușoare, de fapt. Johan vă mulțumește că ați urmărit acest videoclip și vă dorește o zi super faină.